Ce este necesar ca să faci un vin ce depășește toate așteptările? Să fii alături de el încă de la început. Născut din pământ, crescut și ales cu grijă, stors cu priceperea oamenilor locului, fermentat în liniște, băut cu plăcere, făcut să-ți spună povești, să te ducă în aventuri, să te îndrăgostești. Pământurile noastre au amintiri despre oameni și meșteșuguri moștenite din tată în fiu, despre tradiție care aici, la moșia domnească, se împletește cu modernitatea. Ce am învățat de la părinții noștri ducem mai departe cu tehnologie, pământ, soare și pasiune, care este forța ce ne călăuzește în tot ceea ce facem pentru a crea emoții într-un pahar. Vrem să facem mai mult decât vin. Ne dorim să creăm vinuri care depășesc toate așteptările.